este un mister asupra căruia puteți specula în comentarii și vom reține doar că, în ciuda tuturor ororilor, pirații au fost cel puțin băieți cinstiți. Nu vorbim despre acele animale care vânează în prezent în Somalia. Vorbim de vechi pirați hardcore care dețineau o logică mai bună decât multe state, pentru că echipajul navei putea să-l trimită cu ușurință pe capitan în iad și să aleagă unul nou. Se poate lauda o navă de război cu așa ceva? Bineînțeles că nu. Oricât de prost nu ar fi liderul, oamenii sunt nevoiți să-l asculte. Pirații aveau mai multă democrație decât acum. Nici nu merită să-și romantizeze imaginea, pentru că de fapt sunt criminali și tâlhari, deși cu un cod propriu. Alta e că vremurile erau triste. Viața nu costa niciun ban, așa că în realitățile din Evul Mediu, pirații ar fi putut deveni cea mai democratică comunitate de pe planetă. Dragi prieteni, voi ați privit canalul Gangan Show. Abonați-vă la canal, dacă încă nu sunteți abonați, pentru a nu arata următoarele videoclipuri. Activați notificarea, apăsând pe clopoțel, susțineți canalul cu un like și scrieți în comentariu ce